Cei patru tineri cu vârste cuprinse între 19 și 22 de ani sunt din Galați, Bacău și Tulcea. În urma percheziției, polițiștii din cadrul combaterii criminalității organizate au găsit 1400 de euro și 200 de lei, un cântar electronic utilizat pentru cântărirea drogurilor, un laptop, 15 suporturi optice, un telefon mobil și o cameră foto. Zi! De unde ai banii? Ce reprezintă banii? De unde ai? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Droguri? Da. Cei patru tineri au primit mandate de arestare pentru 24 de ore, iar astăzi au fost prezentați parchetului de pe lângă judecătoria Târgu Jiu. Haideți pe aici. Da? Ce ați fost aduși aici? Cei patru membri ai grupului sunt cercetați penal sub aspectul comiterii infracțiunilor de asociere în vederea comiterii de infracțiuni, vânzare de droguri de mare risc, introducerea în țara drogurilor, deținere de droguri de risc în vederea consumului propriu fără drept și oferirea de droguri unui minor. Cei patru traficanți riscă acum ani grei de închisoare.